Am semnat astăzi ordinul de plată și rambursăm cea de-a 6-a emisiune de obligațiuni din cele 9 pe care le-am derulat în ultimii 10 ani de când suntem o companie listată. Prima a fost acum 10 ani, în 2016, și am ieșit în piață atunci cu o dobândă ieșită din comun 9%, în timp ce piața și titlurile de stat ofereau 1-2%. 10 ani mai târziu am ridicat în total peste 60, aproape 65 de milioane de lei ca împrumuturi, ca bonduri, pe care i-am folosit pentru a finanța activitatea curentă, proiectele de dezvoltare, investițiile în resurse umane, în marketing, în vânzări, dar și efectiv să cumpărăm o parte din cele 14 companii pe care le-am cumpărat până acum. Odată cu rambursarea emisiunii BitNet 26E, care va ajunge în curând în conturile deținătorilor de obligațiuni prin sistemul depozitarului central, există câteva zile tehnice în care se întâmplă acest proces, închidem a 6-a emisiune de obligațiuni, rambursată la timp sau anticipat, peste 40 de milioane de lei rambursați obligatarilor, împreună cu peste 20 de milioane de lei plătiți total ca dobânzi în anii aceștia, fără a fi ratat sau a fi întârziat vreodată măcar un singur cupon. Emisiunea BitNet 26, despre care vorbim, pe care încheiem astăzi, nu s-a tranzacționat sub 100% decât 6 zile în cei 4 ani jumătate, cândva în luna trecută, când s-a tranzacționat la 99 față de prețul ei de plasament de 96 până la 98. Nu doar că sunt obligațiunile BitNet printre cele mai lichide din piața de la București, dar au adus siguranță și venituri semnificative, adesea peste inflație, pentru investitorii noștri. Așteptăm acordul de principiu de la Bursa de Valori București pentru a depune prospectul final la ASF, conform celor aprobate de AGA din aprilie și din octombrie. Intenționăm ca în luna iulie să derulăm o nouă emisiune de obligațiuni, a 10-a. Și dacă am făcut deja premiera de obligațiuni corporative derulate prin IPO, pentru noi va fi o premieră faptul că acestea, pe care intenționăm să le lansăm, urmează a fi în euro, garantate. Pentru prima dată am identificat o garanție, una din societățile de grup, am făcut un raport de evaluare de către un evaluator independent și vom folosi o parte din deținerea noastră în societatea Dendrio, în grupul de societăți Dendrio, pentru a garanta această emisiune de obligațiuni. Ea se va derula prin ofertă publică, sperăm noi cândva în luna iulie, odată cu când vom obține avizul favorabil pe prospect de la Autoritatea de Supraveghere Financiară, chestie care va fi comunicată evident puternic în piață la momentul acela. Dacă în trecut am făcut aceste emisiuni de obligațiuni pentru a crește business-ul, a finanța expansiunea, fie prin investiții organice, fie prin M&A-uri, de data aceasta, dincolo de proiectele evidente din business, proiecte cu PNRR, SAFE, activitate curentă, contracte semnificative cu diverse autorități care au nevoie de finanțare pentru că plasezi comanda cu mult înainte, trebuie să blochezi niște cursuri de schimb, niște prețuri de livrare și urmează să faci livrările cândva mai târziu, uneori ajungi să plătești furnizorii în avans față de când încasezi. În afară deci de finanțarea activității curente, ceea ce e un lucru obișnuit, unul din obiectivele principale pentru următoarea emisiune de obligațiuni, în funcție de dimensiunea pe care o va avea, va fi să restructurăm, să simplificăm finanțarea bancară, dar mai important va fi să derulăm unul sau mai multe programe de ofertă publică de răscumpărări pentru acțiunile BitNet. Exact așa cum a făcut și Apple acum câțiva ani, când avea cash-ul în diverse alte jurisdicții și au făcut o emisiune de obligațiuni pentru a face răscumpărări acasă, după tranzacțiile pe care le-am făcut în ultimii 3 ani, 2024, 2025 și 2026, fiecare dintre acestea a reconfirmat teoria noastră a managementului că activul net al societății este subevaluat poate de 2 sau de 3 ori. Fiecare din tranzacțiile, exiturile pe care le-am semnat, ne-a adus profituri de peste 100% față de valoarea contabilă a deținerii, cu rate de randament de genul
40-60%. Asta înseamnă că azi, în continuare, activul nostru contabil credem noi că este subevaluat. Asta înseamnă deci că acționarii care continuă călătoria în companie vor putea să cumpere cu bani împrumutați restul de firmă de la cei care pleacă la poate 30 de cenți la dolar. Credem că este semnificativ acest discount și că merită să facem răscumpărări dacă avem sursa de finanțare. Dacă nu, dacă aceste obligațiuni vor fi prea mici, cât să nu facem alte răscumpărări în afară de sumele pe care le vom încasa din tranzacția cu Elian, atunci vom continua să urmărim strategia dată de acționari în adunarea generală din octombrie 2025 de a găsi parteneri pentru toate companiile din grup. Va trebui să ne concentrăm ulterior pe grupul Dendrio, evident, fiind cea mai mare parte din grupul nostru, să găsim parteneri care să preia de la noi dezvoltarea acestuia în continuare și să ne întoarcă nouă cash-ul pe care l-am pus la început ca investiție, plus randamentul acesta de 2-3x pe care îl vedem ca valoare de piață a companiei respective față de valoarea ei contabilă. Dacă mai aveți alte întrebări despre această emisiune de obligațiuni sau despre procesul de răscumpărări pe care intenționăm să-l pornim pe baza fondurilor atrase din această emisiune, puteți să ne scrieți pe investors@bitnet.ro sau pe grupul de investitori pe Facebook.